Spanacul este una dintre cele mai satisfăcătoare culturi de vreme rece, producând recolte mari de frunze de culoare verde închis, bogate în vitamine, care sunt excelente pentru salate și pentru gătit. Deoarece atât vremea caldă cât și zilele lungi declanșează rapid tulpina spanacului. Secretul succesului cu această cultură este să începeți să semănați semințele cât mai curând posibil, de obicei primăvara, când pământul o permite. Spanacul poate fi cultivat și toamna, în luna octombrie sau în noiembrie, înainte de primul îngheț, oferindu-i o germinație mai rapidă decât cel semănat primăvara. Spanacul crește foarte bine în sol umed și bogat în azot. Solul unde semănați spanac are nevoie de o fertilizare cu azot sau gunoi de grajd uscat. Semințele de spanac nu se păstrează bine, așa că trebuie să cumpărați semințe proaspete în fiecare an. Pentru recoltarea semințelor de spanac necesită o anumită experiență. La spanac este puțin mai complicat, există plante feminine și plante masculine. Semănați semințele la o jumătate de centimetru adâncime și 2 cm una față de cealaltă. Nu semănați prea des, mai puțin de 2 cm între plante, căci nu se vor dezvolta niciuna. O supraaglomerare a plantelor împiedică creșterea frunzelor și încurajează plantele să formeze tulpină și să înflorească. Când plantele au 2 frunze, puteți fertiliza din nou solul pentru o producție foarte bună. Puteți adăuga lângă plantele de spanac mraniță, compost, chiar și zaț de cafea, care este foarte bogat în azot. Deoarece tragerea manuală a burienilor din jurul spanacului poate dăuna rădăcinilor, cel mai bine este să folosiți puțin mulci în jurul lor, un mulci din fân, paie, iarbă, burieni, care are rolul atât de protejare împotriva burienilor, cât și de menținere a umidității și chiar și de fertilizare. Pentru a avea o producție bună, solul de lângă spanac trebuie să fie mereu umed, iar dacă nu plouă, va trebui să irigați. Pentru o recoltare corectă și pentru a extinde productivitatea plantelor, este necesar să recoltați frunzele exterioare pentru început. Recoltarea de obicei se face în 6-8 săptămâni de la semănat, iar planta este gata de recoltat când are cel puțin 6 frunze formate. La primul semn de apariție al tulpinilor este indicat să începeți să recoltați toate frunzele, deoarece după ce își formează tulpina, frunzele nu mai sunt comestibile.